Salutare, tot eu sunt Dimitri Wolfdog. Din nou cu un videoclip interesant. Ăsta e videoclipul anterior, să-l vizionați și pe el. Tot la mine, Dimitri Wolfdog. Acum, nu știu dacă mulți dintre voi știți adevărul despre coronavirus, dar sunt și mulți gadgetopeiști la magazine. Și uite, este unul chiar în județul meu, mă rog, eu stau în modelul și treaba se întâmplă în Călăraș, la Penny, da? Scuzați dacă sunt puțin fornit. Ready to go. S-ar putea să type acum pe filmare, așa că așteptați doar câteva minute. Nu uitați de like și subscribe. Eu o să intru direct pe videoclip. Bun, în sfârșit am găsit videoclipul. Pentru mine a durat vreo 5 minute. Pentru voi vreo 2-3 fracțiuni de secundă. Așa funcționează YouTube-ul. Păi, ce să și faci cu gardienii cretini, dar deci hai să trecem la videoclip. Nouă vizionare plăcută, că o să tot mai vedeți la mine videoclipuri. Ioi, boze, ce o să se întâmple. Deci nu uitați, ăsta e în Călăraș. Tip call, să fie. Și acolo sunt tip call, să pare. Pentru că faceți o activitate ilegală. Da? Da, da. Și cu ce drept? Aveți o dovadă la mână? O dovadă că ce? Că faceți o activitate ilegală, dar dumneavoastră aveți o dovadă că aveți pregătire medicală. Ce să-i imbecilă? Dumneavoastră aveți un... Doamnă de la Pavu. Pentru ce? Sunt pe spațiu public. Ca să mă... Sunt pe spațiu public, îmi pare foarte rău, da? Deci dumneavoastră faceți o activitate ilegală. Nu aveți pregătirea medicală să executați un act medical, da? Știți foarte bine toată această discuție. Da? Dumneavoastră nu aveți în fișa pe... Să vorbiți cu șeful de magazin, Nu da? mă interesează, pentru că nu vreau să cumpăr. Vreau doar să dovedesc ce mizerii faceți dumneavoastră, da? Ești tot am vrut să descanezi și tot a zis nu. Does a bear poo in the... Pare rău că ați văzut și asta, dar videoclipul a fost foarte scurt. Pare rău. Dar am să mai caut un videoclip, pentru că videoclipul ăsta de azi nu va fi scurt, așa că ne vedem când voi găsi videoclipul celălalt, că nu mai știu pe unde e. No, acum asta nu mai e despre cretinism, ci despre un copil care a fost copil adolescent care a fost bătut pentru telefonul lui, adică voia să-i fure telefonul. Din nou, eu-i bozec ce o să fie și videoclipul ăsta. Dar sigur că nu o să fie ceva ok. Oh my god. Eu l-am mai văzut, toate videoclipurile astea eu le-am mai văzut și vi le arăt și vouă. Pare că o lungesc prea mult, dar dăm drumul la videoclip. Nu sunt genul care trebuie să lungească, dar mă rog. Dați-vă și voi. Întoarce capul către mine. Așa. Asta ce este. Oh, Doamne Iisus. Da. Încă un videoclip. Iarăși eu-i bozec și o să fie și în asta. Și uite, ăștia sunt adevărații medici, adevărații eroi, care spun adevărul, frate, despre COVID. Și dacă văd vreunul care zice COVID e real, îl pot până sar ultimii neuroni în cap. Da, nu e 11-25, pentru că da, videoclipul ăsta a fost filmat atunci. Nu știu cât se aplaudeze, dar de ce mi-apare dang Matt Smith jos? Oh, Doamne. Urăsc când e prea mic cadru, dar poate am să editez, poate, nu știu, cum e lene. E cam lene. Asta e treaba. Bun, vizionare plăcută la
la ceva, nu știu ce, mai exact. O să avem câteva videoclipuri în acest episod. Creierul meu e pregătit, dar am nevoie de ceva să zic eu, desfund sinapsele neuronale, așa că așteptați 2 secunde, eu mă întorc după ce beau vreo 3 găleți de vin. Am nevoie de un creier tare ca să mă uit în continuare la treburile astea, dar poate să reacționez la copilul Orti și chestii. Sau la Florinel Dolofanu, cine știe. Probabil în viitor. Ca medici, știu că ați simțit mult mai apric, să zic așa, aceste zile și sunt multe, spre 3 luni de acum, și pacienții dumneavoastră au simțit-o pentru că de multe ori nu prea au putut să ajungă la dumneavoastră. Cum ați gestionat, să zic așa? Ați avut dreptate când ați spus că am resimțit, nu noi atât de mult cât pacienții. Din păcate, ei au resimțit cel mai mult, având în vedere starea de tensiune și de groază, dacă vreți să spuneți așa, picurată zi de zi de media în general, nu vorbim de un anumit post sau un anumit ziar. Și mai ales că, gândiți-vă, s-a constituit și a apărut de nenumărate ori pe toate televiziunile acel comandament. Deci faci un comandament când ai război civil. Deci nu faci comandament pentru o beată gripă. Scuzați-mă, dar asta este cuvântul și asta e realitatea, chiar dacă lumea nu crede. Adică dacă spune unul singur, cum am spus mai devreme, pe Hristos l-au răstignit, că asta a fost, a vrut să schimbe religia. Dar aici este vorba de o beată gripă. S-au făcut statistici în toată lumea să se vadă cum au murit oamenii, de ce afecțiuni. Mult mai mulți de afecțiuni cardiovasculare care n-au reușit în această perioadă să meargă să-și vadă medicul curant, pentru că sunt afecțiuni care trebuie evaluate periodic. Nu poți să îi pui un diagnostic și își lași pe om acasă după aceea ce vrea Dumnezeu. Deci asta s-a întâmplat și la noi. O serie de pacienți cu boli cronice care de teamă nu au ajuns la spital. De teamă. Teamă indusă. Și era o glumă veche, noi fiind în domeniul pulmonar, să spunem așa, care e diferența între un mort sănătos, și adică un mort fumător și un mort nefumător? Că la noi și răspunsul era că cel nefumător e mai sănătos. Dar tot mort. Oameni buni. Și prelungim această stare? Nu de alertă sau de orice altceva, ci această stare de tensiune, de teamă. Cum vreți să-i spuneți? Trebuie să ne gândim că a fost un moment cu multe necunoscute. Și teama venea de la grozăviile care se întâmplau în China, în Italia, în țări civilizate, nu? Franța, Spania, cu nivele medicale mult peste noi, și atunci mi se pare oarecum firesc ca începutul să fi fost destul de greu și toate autoritățile. Nu uităm că au pus mână de la mână, au fost autoritățile. Până la urmă și Parlamentul și Guvernul și toată lumea a pus mână de la haide, domne, să... Și cu populația noastră care s-a comportat ok. Au mai fost și oameni care n-au spirit civic, dar una peste alta am ajuns ca după 2 luni să constatăm, nici nu știu, meritul nostru, meritul, faptul că boala a fost mai blândă în România, deci lucruri care se pot specula. Am așezat un trend, să zicem, obișnuit a unei boli infecțioase, căruia infecționiștii ar trebui să-i facă față. Iar acolo unde nu fac ei față, bolnavii trebuie să ajungă la specialitățile cărora ei se adresează, nu COVID-ul se adresează. Și ce înțeleg până asta? La pulmonar la noi, de exemplu, la Institutul Marius Năstase, să vină bolnavii cu COVID pulmonari. Singurul spital care și-a făcut profilul și și-a făcut treaba excepțional după noi, fiindcă noi am colaborat cu toți, a fost Carol Davila, care a prins toți bolnavii renali. Deci cronici, a făcut dializă, în rest. Dacă ajungea la noi un bolnav care avea nevoie de, să zicem, cardiologie intervențională, nicio șansă. La noi rămâne. Un bolnav cirotic, la noi rămâne. Deci am ajuns la momentul la care mai sunt puțini bolnavi totuși, inclusiv de terapie intensivă, nu? Sub 20% ajung.
și pe ventilator sub 10%, vă spun. Deci fiecare spital trebuie să ajungă gata. Am trecut, am văzut, am avut oarecare succes administrativ, medical. De acum încolo trebuie fiecare spital să-și facă sectorul lui, că vom trăi cu această boală. Nu o să putem handicapa și spitale, mă refer la astea de linia a doua în special, sau de descărcare, nici pacienți care nu știu unde să se ducă. Adică Deci credem că a venit un moment în care